Bun găsit tuturor la știri, sunt Onelia Pescaru. Vara își cere Andea tributul, Râulolt cere și el plata de la cei care nu înțeleg că o clipă de plăcere poate fi plătită uneori prea scump. Un adolescent este căutat de mai bine de 24 de ore de pompieri din Brașov. Se pare că tânărul în vârstă de 16 ani s-ar fi înnecat în Olt între localitățile Ticușul Nou și Hălmeanc. Două echipaje ale inspectoratelor pentru situații de urgență s-au deplasat la fața locului pentru a căuta pe tânăr. Am demarat imediat acțiune de căutare, s-au deplasat acolo un echipaj cu barcă pneumatică și un echipaj smurt de la detașamentul de pompieri Făgăraș. În cursul acestei dimineți s-au reluat căutările, din păcate până în acest moment nu a fost găsită persoana. Autoritățile spun că intervenția este dificilă pentru că în zonă apa este foarte adâncă, iar curenții puternici. Căutările vor fi desfășurate însă până când victima va fi găsită. Tragedia de pe Olt este numai un exemplu. Pompierii brașoveni se pregătesc intens pentru astfel de situații. Pentru că suntem în plin sezon estival, reprezentanții ISU au participat la un antrenament cu bărcile pneumatice. Timp de două zile, 120 de persoane iau parte la acțiunile care se desfășoară pe lacul de acumulare dintre Târlung și Săcele. În fiecare zi de antrenament, aproximativ 60 de pompieri, grupați pe echipe, s-au urcat în bărci și au ieșit în larg. Sunt foarte importante acțiunile respective, deoarece, dacă ne aducem aminte câte s-au întâmplat cu accidente și cu oameni înnecați, este bine să fim pregătiți tot timpul, să intervenim în cel mai scurt timp. Coordonarea a fost foarte bună, având în vedere sisteme de comunicații și modul de acțiune. Avem persoane atestate care să lucreze pe bărci. Urmează ca în viitor să extindem aceste cursuri cu colegii și să obținem atestate ca să putem extinde căutările și în zonele supuse și solicitate de către diferite persoane. Astfel de antrenamente au loc de două ori pe an, în special în sezonul de vară. În această perioadă caniculară se întâmplă tot mai mult să intervenim la persoane înnecate. Trebuie acordat o atenție sporită copiilor, care nu trebuie lăsați nesupravegheați la scăldat. De preferat acest scăldat să nu se întâmple în locuri neamenajate, în lacuri, în râurile, acolo unde curenții sunt foarte puternici, malurile sunt abrupte. Aceste exerciții au loc de două ori pe an. S-a urmărit îndeplinirea atribuțiilor servanților, îmbarcarea echipajului, îmbarcarea materialelor, navigarea și acostarea. În prezent, Inspectoratul pentru Situații de Urgență Brașov are în dotare 11 bărci pneumatice cu care se poate interveni în cazuri de urgență. 30 de farmacii din județul Brașov, din care 19 în municipiu, funcționează ca puncte de prim ajutor pentru persoanele afectate de caniculă. În aceste centre, persoanelor cu probleme li se oferă apă, li se controlează tensiunea, iar în cazul în care problemele sunt mai complicate, se apelează numărul 112. Pentru a fi recunoscute, farmaciile cu astfel de puncte de prim ajutor sunt marcate cu o bulină de culoare galbenă. Sute de locuri de muncă vacante la Brașov. În acest moment, veștile bune vin de la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă și se adresează tuturor brașovenilor care se află în căutarea unui job sau care vor să își schimbe serviciul. Potrivit reprezentanților AJOFM, în județul Brașov sunt peste 450 de locuri de muncă vacante, iar cele mai multe sunt în meserii precum casier, manipulant mărfuri, vânzători, sudori, operator mașini unelte, ospătari, electricieni, lucrător în bucătărie sau lăcătuș mecanic. Și pentru brașovenii cu studii superioare, oferta este destul de variată, dar și pentru muncitorii necalificați. Cele mai multe joburi disponibile sunt în municipiul Brașov, dar și în Făgăraș, Codrea, Săcele sau Râșnov. Doctorul Alexandru Grigoriu va conduce și în următorii 3 ani Spitalul de Neurologie și Psihiatrie din Brașov. La concursul organizat pentru ocuparea postului de manager al instituției sanitare, doctorul Grigoriu a obținut nota 9,70 la testul scris și alte două note de 10 la interviu și la planul de management. Medicul urmează să semneze un contract care prevede indicatorii de performanță pe care trebuie să îi îndeplinească în calitate de manager. Respectarea acestora va fi verificată anual de către gestionarul spitalelor brașovene, Consiliul Județean Brașov. Alexandru Grigoriu are 58 de ani și este psihiatru.
Au fost afișate primele rezultate la examenul de titularizare. Peste 600 de profesori brașoveni au fost în febra testărilor. Deși au fost depuse aproape 800 de dosare, 53 de candidați s-au retras, dar au fost și situații în care unii profesori nu au îndeplinit condițiile pentru susținerea probelor. Reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean spun că anul acesta rezultatele au fost însă ceva mai bune ca anul trecut. Pentru anul școlar 2015-2016, în unitățile de învățământ și cluburile elevilor din Brașov sunt disponibile 153 de locuri titularizabile. În prima etapă, 78% dintre candidați au obținut note peste 5. Dintre aceștia, 40% au obținut note peste 7. Deci un număr concret de 229 de candidați se pot titulariza pe catedre în specialitatea în care au susținut concursul, în condițiile în care acele catedre sau posturi au viabilitate de cel puțin 4 ani. Între 20 și 21 iulie, profesorii nemulțumiți de rezultate au avut ocazia să depună contestații. Rezultatele finale vor fi afișate pe 24 iulie. Între 27 și 28 iulie va avea loc repartizarea candidaților cu medie de minimum 7 pe posturile vacante publicate pentru angajare cu contract individual de muncă pe perioadă nedeterminată, în ordinea descrescătoare a mediilor de repartizare. Cimitirul municipal se extinde cu încă 5.000 de locuri. Reprezentanții Administrației Naționale a Cimitirelor au decis mărirea capacității cimitirului municipal din Brașov, în condițiile în care anual doar acolo se fac aproximativ 800 de înhumări pe noi locuri de veci. Momentan, capacitatea cimitirului este de 30.000 de morminte, însă doar 1.000 mai sunt libere. Astfel, în zona fostelor sere de flore ale Brașovului se fac terasări, iar ulterior aici vor fi amenajate aproximativ 5.000 de noi locuri de veci. Toate vor fi puse la dispoziția brașovenilor pe 4 tipuri de contracte de concesiune. Mai exact, un loc de veci poate costa între 100 și 480 de lei în funcție de perioada concesionării, care variază între 7 și 40 de ani. La aceste sume se adaugă taxa anuală de întreținere, care se ridică la 25 de lei. Acești bani sunt folosiți pentru iluminat, apă, întreținerea aleilor și pază. 100 de elicoptere Puma au fost reparate la Brașov în 13 ani, iar în județul nostru ar putea fi construit un nou hotel de 5 stele. Mai multe amănunte în rubrica Biz de astăzi. Bun găsit! 100 de elicoptere Puma reparate la Brașov în 13 ani. Airbus Helicopters România este principalul centru industrial la nivel mondial pentru repararea și upgradarea elicopterelor Puma. În ciuda diminuării cifrei de afaceri, profitul net al companiei s-a dublat în 2014, ajungând la 13,9 milioane de lei, cel mai mare din ultimii 6 ani. Compania a avut anul trecut 163 de salariați cu care întreține și repară elicoptere. Potrivit informațiilor de pe site-ul companiei, prin fabrica de la Brașov au trecut pentru reparații și modernizare peste 100 de elicoptere Puma. În luna octombrie, la Ghimbav, este estimată începerea construcției unei noi fabrici Airbus, unde ar urma să fie realizat un nou tip de elicopter de luptă, valoarea investițiilor fiind estimată la 40 de milioane de euro. Hotel de 5 stele la Brașov cu peste 150 de camere. Cel puțin așa arată previziunile. Potrivit unui studiu realizat la nivel național care evaluează gradul de ocupare, cererea și oferta în industria turistică, pe piața din România ar putea să apară anul acesta peste 9.000 de locuri de cazare în unități de 5, 4 și 3 stele. Potrivit unui studiu realizat de Asociația Partnet, în Iași, Cluj, Sibiu, Constanța, Brașov, Timișoara și Oradea, va fi realizat în 2015 cel puțin câte un hotel de 5 stele, cu peste 150 de camere. În industria hotelieră sunt estimate investiții de aproape 1 miliard de euro. Bucureștiul va fi mai bogat anul acesta cu 12 hoteluri de 5 stele, arată un studiu care evaluează gradul de ocupare, cererea și oferta în industria turistică. Moneda euro este la un pas să cadă sub pragul de 4 lei și 40 de bani după mai multe zile de apreciere semnificativă a leului. Moneda europeană a continuat să se deprecieze în raport cu leul românesc. Banca Națională a anunțat un curs de 4 lei și 6 bani pentru un dolar, în timp ce francul elvețian a coborât și el la valoarea de 4 lei și 42 de bani. Moneda euro ar putea ajunge la paritate cu dolarul american, se arată într-o prognoză a analiștilor. Piața Dacia va intra într-o nouă eră, în cea a vitrinelor frigorifice, în spațiul destinat producătorilor de lactate. O suprafață mai mare, condiții moderne și civilizate, așa promit reprezentanții municipalității, care spun că vara aceasta primăria Brașov va înlocui standurile clasice din raionul de brânzeturi cu 20 de vitrine frigorifice. De altfel, schimbări s-au făcut în mai multe piețe agroalimentare din întregul oraș.
vitrine cu compartimente frigorifice de desubt, astfel încât comercianții să își poată depozita marfa care nu este expusă. În aceste condiții, comerțul cu produse lactate se va desfășura în condiții mai bune. Și în Piața Astra s-au început o serie de lucrări de extindere a spațiilor. La intrarea dinspre Bulevardul Ștefan cel Mare s-au făcut câteva lucrări de igienizare, fiind extinsă parcarea și mutată platforma de deșeuri. În următoarea perioadă va fi extinsă zona destinată comercializării florilor. Recent s-au efectuat lucrări de reparație și la acoperișul de la Piața Tractorul, fiind înlocuite și învelitorile din policarbonat, astfel că piața este acum mai luminoasă. Record absolut la 7 scări, peste 1600 de persoane au vizitat în weekend canionul. Vremea caniculară din luna iulie i-a scos pe brașoveni din casă și i-a adus în mijlocul naturii. În primele 19 zile ale acestei luni, aproape 6000 de temerari au trecut prin canionul 7 scări. Din cauza numărului mare de vizitatori, s-a stat la coadă chiar și câteva zeci de minute. 1629 de vizitatori în weekend, dintre care 825 doar sâmbătă. Cu aceste performanțe se pot lăuda administratorii canionului 7 scări. Căldura mare i-a determinat pe mulți dintre brașoveni să își ia rucsacul în spate și să caute răcoarea munților. Canionul 7 scări a fost alegerea perfectă pentru aproape 6000 de persoane în luna iulie. Potrivit Regiei Publice a Pădurilor Săcele, cea care administrează obiectivul, anul acesta numărul vizitatorilor a crescut cu 1700 de persoane, comparativ cu aceeași perioadă a anului trecut. Încheiem jurnalul de astăzi cu o proiecție în viitor, pentru că la Cinematograful Popular se vor proiecta din nou filme, nu înăuntru, pentru că nu e nimic amenajat, ci pe fațadă. Se va întâmpla în septembrie, cu ocazia unui eveniment inventat de câțiva tineri din Brașov. Festivalul Amural va avea loc, mai ales în zona de după ziduri și a turnurilor de acolo. Amural se vrea un festival de arte vizuale post-internet, primul de acest gen din România. Spun organizatorii că în zilele noastre, cu accesul facil la un aparat foto și la informație, arta nu mai este doar a celor care au studii în domeniu și nu mai este doar pentru interioare și atârnat pe pereți sau pus pe un piedestal. Festivalul este centrat în jurul videomappingului, proiecțiilor video 3D și noi facem asta, avem foarte mulți prieteni care și sunt artiști și care ar veni aici doar de dragul Brașovului și atunci îi vom aduce la festival să facă proiecții pe monumentele de după ziduri. Trei locuri vor fi folosite pentru expoziții permanente, turnurile alb și negru și cel al porții Caterina, unde vizitatorii vor putea vedea lucrări de design grafic care au fost premiate deja la competiții de gen. În turnul negru vom avea expoziție de fotografie coordonată de fotograful Horia Petrașcu, este brașovean de-al nostru. În turnul alb va fi expoziția de ilustrație și vom avea acest GIF festival de care se vorbea mai devreme. Vom folosi tablete și va fi expunerea pe tablete și nu pe pânză clasică. Iar acest eveniment va fi coordonat de George Roșu. În fiecare zi vor avea loc mici concerte susținute de elevii și studenții brașoveni, iar seriile se vor încheia tot cu muzică live. Printre surprizele evenimentului, organizatorii mai anunță și proiecții de diafilm, ca pe vremuri, sau audiții publice ale unor povești de pe discuri de vinil. Primăria va contribui cu subvenționarea electricității care va fi folosită în cadrul evenimentului. Este un eveniment care creează o dimensiune culturală și poate să atragă foarte mulți turiști străini în Brașov și de asemenea este un eveniment creat de tineri, este un eveniment care vine din comunitate înspre autoritate și ar fi bine ca toți brașovenii să vină și să participe la acest eveniment pentru că ne-ar ajuta să se sprijine candidatura Brașovului la capitală culturală. Festivalul Amural va avea loc în weekendul 4-6 septembrie. Doamnelor, domnilor, acestea au fost cele mai importante informații locale de astăzi la Mix TV. Sunt Onelia Păscaru. Pe curând, toate cele bune!